I must repent. Trebuie să mă pocăiesc. I didn't stop when I was supposed to stop. Nu m-am oprit când se aștepta de la mine să mă opresc. I went 15 minutes too long. Am întârziat cam cu 15 minute. And so I repent of that. Îmi pare rău. I traveled to India many times. Frecvent călătoresc în India. And nothing happens on time in India. Nimic nu se întâmplă punctual în India. A 9 o'clock appointment might happen at 11:30. O întâlnire de la 9 poate să aibă loc abia la 11:30. A 6 o'clock dinner might start at 8 o'clock. Da, o cină la ora 6 poate să înceapă la ora 8. Nothing happens on time in India except for tea time. Nimic nu se întâmplă punctual în afara orei de ceai. And afternoon tea time is 4 o'clock. La ora 4 după amiaza este tea time, ora de ceai. Everything in India stops. Totul se oprește în India. And if you're a speaker at a conference, dacă ești un vorbitor la o conferință, and it's 2 minutes after 4 and you're still talking, și la 2 minute după 4 încă vorbești, ceea ce se traduce in 3 weeks I will be in India in 3 weeks. În 3 săptămâni vreau să ajung în India. And I have 2 very, very close friends that live there. Am 3 prieteni foarte... 3 ori 2. 2 prieteni foarte apropiați care am acolo. And they have 2 sons. Și au 2 fii. One is 26 and one is 22. Unul are 26, unul 22. And both are engineers and very good jobs. Amândoi sunt ingineri și au slujbe foarte bune. Both are single. Amândoi sunt necăsătoriți. When their oldest son turns 28, când cel mare va avea 28 de ani, it will be time for him to be married. Va veni vremea să fie căsătorit. So his parents will go to the parents of a girl. Așa că părinții lui vor merge la părinții fetei, a Christian family, familie cât de credincioși, and they will negotiate with the girl's parents. Și vor negocia cu părinții fetei. About the marriage of their son and the daughter. Despre căsătoria celor doi copii. And if the negotiations goes well, dacă negocierile decurg bine, the parents shake their hands, părinții dau mâna, and the marriage is set. Și căsătoria este definitivă. The only thing that the boy and the girl can say is either yes or no. De fapt, cei doi pot să spună două lucruri, da sau nu. My friends will bring a photograph of the girl to their son and they'll show it to him. How will be the photograph? What? This bring will the be photograph. Like that. Yeah, Okay. I don't know. Deci, It depends. It depends. Okay. Deci părinții aduc o fotografie a fetei la băiat. They will tell about her education. Vor descrie fata din perspectiva educației. They will tell their son about the family. Despre familia fetei. And they will ask him then, will you marry this girl? Și îl vor întreba părinții lui pe băiat dacă se căsătorește. And if he says yes, the marriage will be within 6 or 8 weeks. Dacă spune da, căsătoria va avea loc între 6 și 8 săptămâni. If he says no, they will try to convince him. Dacă spune nu, vor încerca să-l convingă. But if he remains to say no, they will agree and talk to other parents. Dacă el continuă să spună nu, vor fi de acord cu acest refuz și vor căuta altă soluție. Almost 90% of India gets married under that system. Cam 90% din căsătoriile care au loc acolo se întâmplă așa. Almost all of the Middle East cultures get married under the arranged system. O bună parte din culturile Orientului apropiat practică acest lucru și acum. Many parts of Africa get married under that system. La fel în Africa, în multe părți din Africa. Areas of southern Europe and Greece and Italy get married under that system. Sunt zone în Grecia și în Italia de Sud unde se întâmplă cam așa. And many areas of China get married under that system. Zone iarăși acum mari din China unde lucrurile se întâmplă la fel. And earlier times in Romania, people were married under that system. Și în România, cu timp în urmă, lucrurile se întâmplau la fel. And in America also. Și în America la fel.
we who fall in love, get engaged, and then get married because of love, we are the minority of the world. Noi cei care trecem prin procesul că ne îndrăgostim, ne logodim, ne căsătorim, suntem de fapt o minoritate. Most of the world gets married because the parents decide it's a good thing. O bună parte din lume, de fapt, cea mai importantă parte, ca număr, se căsătoresc pentru că și-au decis părinții. In America, we get married because we fall in love. În America ne căsătorim pentru că ne îndrăgostim. And almost half of the marriages in America become divorced. Și 50% din căsniciile din America aterizează într-un divorț. In India, more than 90% of the Indian people get married because the parents arrange it. În India, 90% dintre căsătorii sunt căsătorii aranjate de părinți. 1 in 1,000 get divorced. Rata de divorț e 1 la 1000 de căsătorii. Which is the better system? Care e sistemul mai bun? I've become convinced over the years that our system of dating, falling in love, getting engaged is not the superior system. În cursul anilor am ajuns la convingerea că sistemul nostru de curte, îndrăgostire și căsătorie nu e neapărat sistemul cel mai bun. It's our system. E sistemul nostru. And we can't change it. Nu o să-l schimbăm. But the track record that we have is not a good one. Dar performanța acestui sistem, rata de succes a acestui sistem nu e neapărat una bună. I've thought about this for a long time. M-am gândit la asta de mult. And I think one of the reasons that arranged marriages, particularly in India that I know best, have stay together and American marriages do not stay together is that they have a much better understanding of the commitment. Sistemul din India îl cunosc mai bine și de asta mă exprim gândindu-mă la asta. Cred că rata lor mai bună de a rămâne împreună, deci rata mai mică de divorț de acolo, se bazează pe faptul că, în comparație cu noi americanii, ei înțeleg mai bine, și datorită sistemului în care se căsătoresc, că înțeleg mai bine conceptul de angajament, de promisiune să fie împreună. We go to the movies and we see the love relationships in the movies. Mergem la filme și vedem toate aceste relații de dragoste din filme. So romantic. Așa romantic. So sensitive and touching to our hearts. Așa de te atinge puternic la inimă. There's the romance novels that we can buy in the bookstores. Unii dintre noi cumpără cărți și citesc cărți de dragoste, romane de dragoste. They live happily ever after. Și au trăit fericiți după aceea. And we in the West, we have a very unrealistic view of marriage. Noi în vest avem o imagine nerealistă despre căsătorie. And we think love conquers everything. Și credem că dragostea biruiește totul, cucerește toate problemele. And we are convinced because our love is so beautiful in the beginning that it will take us through for the rest of our lives. Fiind foarte, foarte îndrăgostiți la început, credem că această energie este suficientă și dragostea e suficientă să ne treacă peste toate problemele vieții. We make the great mistake of making love the foundation of our marriage instead of commitment. Facem o mare greșeală punând dragostea ca fundament al relației noastre de căsătorie. I've heard from so many Christian couples, Pastor, I want to divorce my wife. Am auzit de la foarte multe cupluri creștine expresia de genul: Pastore, aș vrea să divorțez de soția mea. Or I want to divorce my husband. Sau invers. And I say, why? De ce? Am întrebat. And many times I hear the words, I don't love her anymore. Foarte frecvent aud cuvântul: nu mai iubesc. Or I hear the words, I don't feel towards him like I did when we got married. Sau expresia de genul: nu mai simt același lucru care le simțeam față de el când ne-am căsătorit. And my response is, where did you get the idea that you're always going to feel the same?
Și răspunsul meu este, dar cine? De unde ți-a venit ideea că vei simți la fel în timp? Feelings change. Sentimentele se schimbă. Now, when we first love one another, the feelings are very intense. Când suntem la dragostea asta de la început, sentimentele sunt foarte intense. When my love for my wife first began, it was, I would daydream. Când la început, când eram îndrăgostit de soția mea, visam cu ochii deschiși. I would forget things. Uitam lucruri. I had this warm feeling that just went up and down my body all day long. Aveam această senzație de căldură care urca și cobora în ființa mea, puternice emoții. I could look at her picture for hours. Puteam să stau să mă uit la imaginea ei, la chipul ei pentru ore. He also. Yeah. Still, yeah. And when she would call me on the telephone, my whole day would change. Și când primeam un telefon de la ea, îmi schimba toată ziua. It was wonderful. Now it's the same. But I don't feel toward my wife that way anymore. Era minunat, dar să fiu sincer, nu mai simt la fel. It lasted maybe 6 months after we got married. Cred că a durat starea aceasta de adâncă îndrăgostire cam 6 luni după ce ne-am căsătorit. And then my feelings changed. Și după aceea sentimentele mele au intrat într-o perioadă de tranzitorie, s-au schimbat. Now my wife calls me. Acum mă sună. What do you want? Ce vrei? Care e problema? Or I'm busy, can you call back later? Arde, e ceva urgent? Te pot suna mai târziu? I can't remember the last time I looked at her picture. Nu mi-aduc aminte ultima oară când am stat să mă uit la chipul ei. And I still forget things, but it's for different reasons. Și continui să uit lucruri, dar din alt motiv. One of the realities of marriages, our feelings change. În realitate, adevărul despre căsnicie este că sentimentele noastre se schimbă în timp. And especially we in the West have very unrealistic ideas about feelings in marriage. Iar noi în vest avem așteptări greșite, nerealiste, despre sentimentele în cadrul căsniciei. Movies are one of the problems. Ceea ce ne-au indus acest tip de idee de gândire sunt filmele. Television is another problem. Televiziunea. And Christianity also can create problems for us. Și chiar creștinismul, conceptele din creștinism ne pot crea probleme. It isn't Christianity, but our distortion of Christianity is the problem. Problema care o avem este că înțelegem greșit, distorsionat creștinismul. So many of us Christians, we think, I'm a Christian, she's a Christian, we will have a special love all of our lives. Noi când putem veni cu ideea, eu sunt creștin, ea e creștină, vom avea o dragoste absolut extraordinară, specială, toată viața. And because we both love Jesus, our love will never change. Pentru că amândoi îl iubim pe Iisus, dragostea noastră nu se va schimba, nu va păli. Or we won't have the problems that other people have. Nu vom avea noi problemele care le au ceilalți. But it's just not true. Dar nu e adevărat. Our feelings go up and down. Și noi, creștinii, avem variații în sentimente, cresc, scad. But I do not base my marriage and my relationship with my wife based on my feelings. Dar nu-mi bazez căsnicia, relația cu soția mea pe sentimente. Because love is not a feeling. Pentru că dragostea nu este un sentiment. There is a great difference between love and romance. E mare diferență între dragoste și a fi îndrăgostit, starea de romantism. And we in the West make the great problem of equating love with feelings. Noi creăm în vest o mare problemă punând semnul de egalitate între dragoste și sentimente. When I begin premarital counseling with couples, I ask them to define love for me. Când încep să discut, să fac consiliere premaritală cu cuplurile, le întreb să definească dragostea. I'll ask the girl, when you say you love your fiancé, what do you mean by that? Când spui că îți iubești logodnic, o întreb pe fată,
Ce înțelegi prin dragoste? And many times I hear the answer, oh, I have such wonderful feelings for him. De multe ori aud răspunsul, am așa sentimente plăcute față de el. Or I love him because he makes me feel so wonderful. Sau îl iubesc pentru că mă face să mă simt specială, deosebit. And I think inside my head, oh my. Și zic că, avem o problemă. But nowhere in the Bible does it equate love with feelings. Nicăieri în Biblie nu se pune semnul de egalitate între dragoste și sentimente. But rather in the Bible, love is always what we do. It's an action. Dragostea, mai clar, dragostea în Scriptură înseamnă ce facem. For God so loved the world that he gave. Pentru că atât de mult a iubit Dumnezeu lumea că a dat. Love is giving. A iubi înseamnă a da. It's giving myself to my wife. Înseamnă a mă da pe mine însumi soției mele. The great chapter of 1 Corinthians 13 is a chapter all on love. Capitolul 13 din 1 Corinteni, un capitol dedicat dragostei. There's no mention of feelings. Nu se menționează acolo nimic de sentimente. It's all action. Totul sunt acțiuni. Love is patient. Dragostea este îndelung răbdătoare. Love is kind. Este plină de bunătate. Love is not easily angered. Nu se mânie ușor. Love is not rude. Nu este nepoliticoasă. Yeah. All that whole list, it's what we do for one another. Toată lista aceea este ce facem unul pentru celălalt. So when my wife and I first started to date and we started to use the word love, Așa că atunci când am început relația cu soția mea și am început să folosim cuvântul dragoste, to be honest, we were talking about our feelings. ca să fiu foarte sincer, vorbeam, când spuneam dragoste, vorbeam de sentimentele noastre. But that's not the kind of love the Bible talks about. Dar nu este același lucru, de aceeași dragoste despre care vorbește Biblia. To be honest, that's the kind of love that 16-year-olds have in high school. E tipul de dragoste care o experimentează adolescenții de 16 ani în liceu. But the love that you and I are called to have in marriage is how we behave towards one another, how we give to each other. Dragostea de care ne vorbește Biblia în căsnicia noastră și pe care trebuie să o experimentăm acolo este cum ne comportăm unul cu celălalt, cum ne dăruim pe noi unul celuilalt. One of the great definitions of love is found in Philippians chapter 2. În Filipeni, capitolul 2, avem una dintre cele mai frumoase definiții ale dragostei. The end of verse 3 and 4. Value others. Verse 3 and 4. 3 and 4. Filipeni, capitolul 2, versetul 3 și 4. Nu faceți nimic din duc de ceartă sau din slavă de șartă, ci în smerenie fiecare să privească pe altul mai presus de el însuși. Fiecare din voi să se uite nu la foloasele lui, ci și la foloasele altora. Love is saying, marital love is saying to my wife, she is more important than I am. Dragostea în căsnicia noastră îmi spune că ea este mai importantă, soția mea, decât sunt eu. And because that, I am committed to giving myself to her. Și de aceea mă angajez să mă dau pe mine însumi ei. Now, the love that we have when we get married is very special, and I don't want to diminish that. Nu aș vrea să iau peste picior dragostea care o avem la începutul relației noastre, starea de a fi dragostit, de a avea sentimente. But if you have been married 5 years and still have the same love that you had when you got married, your marriage is probably having great trouble. Dar dacă ești căsătorit de 5 ani și aveți același fel de dragoste care o aveați la început, s-ar putea ca dragostea ta să fie în mare dificultate. Căsnicia ta. Because in marriage our love needs to grow. Pentru că în cadrul relației de căsnicie, dragostea noastră trebuie să se maturizeze, să crească. And what I mean by that is my ability to love my wife needs to be more consistent. Ceea ce vreau să spun, abilitatea mea de a mă dărui, de a-mi iubi soția trebuie să fie mai consecventă și mai adâncă, să crească. When I had all those warm feelings going up and down my body in the beginning, it was easy to give myself to my wife. La început, când aveam aceste valuri de căldură care treceau prin trupul meu, era ușor să mă dau pe mine ei. To do things for her. Să fac lucruri pentru ea. To be nice to her. Să fiu drăguț cu ea.
But the real issue is, how do I treat my wife when I've had a terrible day at work? Da, cum mă comport cu soția mea când de fapt am avut o zi cruntă la servici? Or my body is all stressed? Sau când trupul meu trece prin perioade dificile, când sunt foarte, foarte obosit. Or I'm feeling very tired? Da. Or she is saying some very unkind things to me? Sau când ea îmi spune lucruri care mă rănesc. If my love is growing, my ability to give myself to my wife is growing as well. Când dragostea mea crește, abilitatea mea să mă dau mie, ei, crește. And that it becomes independent about how I feel. Și devine independentă de cum simt, de sentimentele mele. So I should be able to be kind to my wife when I feel good as well as when I feel bad. Ar trebui să cresc în maturitate și să fiu capabil să mă dau ei și când mă simt bine și când nu mă simt bine. I think it's very hard to be a Christian. Cred că nu e deloc ușor, e chiar greu să fii creștin. Especially when it comes to love. Mai ales când e vorba de dragoste. Now we all know the Bible says to love one another. Toți știm că Biblia spune să vă iubiți unii pe alții. And we know the Bible says husbands love your wife. Știm că Biblia spune soților trebuie să vă iubiți And the soțiile. wife should love her husband. Și soțiile să-și iubească soții. And when we get married, we know that. Când ne căsătorim știm asta. But as marriage goes on, sometimes we go through times when we're not that close. Da, în timp ce avansăm în relația de căsnicie, ne dăm seama că nu suntem chiar aproape de această imagine. Life becomes busy. Suntem foarte ocupați. I'm doing my job, my wife does her job. Fiecare cu slujba lui. We're not seeing each other very much. Nu ne vedem foarte mult. And so there's not the closeness there. Nu mai este această apropiere. But I still have to love my wife because the Bible says love your neighbor. Dar tot trebuie să-mi iubesc soția, pentru că Biblia spune să-ți iubești vecinul, aproapele. And those of you who have been married for a long period of time, you know that there are seasons when we're like neighbors. Și pentru cei dintre voi care sunteți căsătoriți de o vreme mai lungă, știți că sunt momente în care avem o relație în care suntem aproape ca niște vecini, ca niște apropiați. And Jesus says love your neighbor. Și da, Iisus spune iubește-ți aproapele. But what about when we're fighting? Ce se întâmplă atunci când ne luptăm unul cu altul, când ne certăm? What about when my wife says something that deeply hurts me? Ce se întâmplă atunci când soția mea îmi spune lucruri care mă rănesc adânc? Do you remember what Jesus says? Știți ce spune Iisus? Love your enemy. Iubește-ți dușmanul. And so whether my wife is my enemy, și chiar dacă în momentul acela dușmanul e ea, or my neighbor, sau doar aproapele meu, or in the intimacy of being my wife, sau în intimitatea de a fi soția mea, I never can say to God that I had a good reason not to love her. Niciodată nu pot să scap de porunca să o iubesc. And so marriage is a lifelong relationship of learning how to love. Așa că putem defini căsnicia ca fiind o experiență de o viață în care învățăm să iubim. I've been married 35 years, I'm still learning how to love my wife. Și chiar dacă sunt căsătorit de 35 de ani, încă învăț să-mi iubesc soția. And I'm still learning how to love her as my neighbor or even as my enemy. Și în postura de aproapele meu sau dușmanul meu. Amen. I'm just trying to think where to go here. Those of you who have children know that it takes a lot of work to raise children. Acei dintre voi care aveți copii știți că asta înseamnă efort să-i crești. I see some little tiny babies here. Văd aici niște bebeluși mici. What precious gifts. Ce daruri prețioase. I remember when our children were small. Aduc aminte când copiii noștri erau mici. We loved them very much. Îi iubeam mult. But our children had a problem.
Dar copiii noștri aveau o problemă. My wife worked 3 days a week, Soția mea la acea vreme lucra 3 zile pe and săptămână. she would get home at 5 o'clock at night. Venea seara la 5 acasă. Dinner would be around 6 or 6:30. Cina era pe la 6:30. But our children were tiny. They would be hungry around 5 o'clock. Dar ei fiind mici, pe la 5 deja le era foame. And so they'd be crying and screaming in our house because they were hungry. Deci dacă plângeau, urlau, făceau scandal pentru că le era foame. Now, I never understood why our children didn't think of their mother first. Ceea ce nu înțelegeam eu e de ce nu se gândesc întâi la mama lor. They should have known that their mother had a hard day at work, Ar fi trebuit să știe că mama lor a and that avut o zi grea la serviciu, she had to come home and make dinner. că trebuia să vină acasă și apoi avea un efort de a găti. And I kept waiting for my children to say, "Mom, Dad, I'll wait till I have dinner later." Și tot m-am așteptat ca ei la un moment dat să spună: avem răbdare, așteptăm până când rezolvați. Instead of demanding to have dinner right now. Dar, cum bine știți, ei cereau să aibă mâncarea acum. And then there is the middle of the night. Și mai era și miezul nopții. Sometimes our children would wake and they'd scream and cry at 3 o'clock in the morning. Se întâmplau să plângă, să facă scandal la 3 dimineața. And I'd go into the room and said, "Please go back to sleep. We're tired. We have to go to work in the morning." Știți? Da. Nu m-aș da cu nimic să le spun: vă rog, dormiți, că noi suntem obosiți. And not once did our children ever care about us. Niciodată nu le-a păsat de ce simțim noi. Their diaper was wet, Dacă aveau pampersul plin their stomach was empty, sau stomacul gol, and they were demanding our attention. cereau atenție imediată. It was like they were the center of the world. Într-un fel, ei se comportau ca fiind centrul lumii. And somehow they got the idea that their mother and father were to have our entire lives revolving around them. Și într-un fel sau altul se așteptau, aveau pretenția ca viața părinților să graviteze în jurul lor, în jurul nevoilor lor. In fact, they thought the whole world existed for them. De fapt, credeau că toată lumea e făcută să graviteze în jurul lor. They were beautiful children, Copii minunați, but absolutely selfish. dar 100% egoiști. Never once did they ever think about their mother or father. Nu a fost un moment în care să gândească la mama și la tata. You and I, we were all that way when we were children. Știți că și eu și tu am fost la fel când eram copii. Tragically, some of us continue to be that way as adults. Din păcate, unii dintre noi rămânem la fel și ca adulți. And even more tragically, some of us are that way when we get married. Și mai tragic, rămânem la fel când intrăm în relația de căsătorie. Many times people say love and hate are opposites. De multe ori oamenii spun că ura și dragostea sunt opuse. They're not. Nu e adevărat. Love and selfishness are opposites. Opusul real al dragostei este egoismul. Love gives, Dragostea dă, selfishness takes. egoismul pretinde, ia. And marriage does not work well when there's selfishness. Și căsnicia nu funcționează bine când avem de-a face cu egoismul. And so when I talk about growing in my love growing within marriage, I'm learning how to set aside my selfishness in order that I'm able to give more to my wife. Când vorbesc de maturizarea dragostei mele în căsnicie, vorbesc de procesul în care învăț să pun egoismul meu la o parte și să învăț să dau mai mult soției. For God so loved the world that he gave. Că atât de mult a iubit Dumnezeu lumea, încât a dat pe Fiul Său. Now here's a very interesting dynamic of life. Iată aici o dinamică interesantă a vieții. I believe that God created each one of us. Yes. Go ahead. Cred că Dumnezeu ne-a făcut pe fiecare dintre noi. And he created us to be people of love. Și ne-a creat cu scopul să fim oameni ai dragostei. And if we believe that to be true, we are most fulfilled as human beings when we're loving. Și dacă credem că lucrul acesta e adevărat, atunci vom fi cu adevărat împliniți. Ne vom găsi menirea când vom iubi cu adevărat. And if love is giving, we are most fulfilled as human beings when we give ourselves away. Și dacă dragostea înseamnă a da, a te da, înseamnă că vom fi cu adevărat împliniți când ne vom da pe noi înșine. Now you and I live in a world that says
life is at its best when we're receiving. Noi trăim într-o lume care ne învață, promovează valorile că viața este la maximum atunci când primești. And we live in a world that says life is at the maximum when we receive the maximum. Și trăim într-o lume în care ne spune viața e la maximum atunci când primești, când obții maximum. But when we're born again, we walk into the kingdom of God. Când suntem născuți din nou și intrăm în împărăția lui Dumnezeu, And the kingdom of God is totally upside down. împărăția lui Dumnezeu este complet diferită ca valori. And the kingdom says that you are most fulfilled as a person when you're giving yourself away. În împărăția lui Dumnezeu ni se spune că ești împlinit cu adevărat ca persoană când te dai pe tine. And so in marriage, Și asta este adevărat în căsnicie. it's not when I receive from my wife that I'm most fulfilled. Nu sunt împlinit cu adevărat în căsnicie în momentul în care primesc ce vreau de la soția mea. Although I enjoy that, Toate că mă bucur de asta. but I am most fulfilled as a man when I give myself to my wife. Și sunt cu adevărat împlinit ca soț în momentul în care mă dau ei. The joy in my heart is at its greatest when I'm giving myself away. Bucuria în inima mea este la maximum atunci când mă dau ei. I've never met a very selfish person who was happy. N-am întâlnit până acum nicio persoană foarte egoistă, dar și fericită. I've never met a very selfish person who had many friends. N-am întâlnit o persoană foarte egoistă care să aibă prieteni mulți. And I've never met a very selfish person who's doing well in his or her marriage. Și n-am întâlnit nicio persoană egoistă care să aibă o căsnicie bună. And so as Christians, our minds have to change in marriage. Așa că noi, ca și creștini, trebuie să ne schimbăm mentalitatea în legătură cu căsnicia. Marriage is not about how much I receive. Căsnicia nu este cât anume o pot obține eu pentru mine. But the great joy of marriage, Ci bucuria adevărată, profundă a căsniciei. the really rich things of a marriage relationship come when I give myself freely. Adevăratele bogății ale relației de căsnicie vin atunci când eu mă dau pe mine voluntar. When I empty myself for the sake of my spouse. Când mă golesc pe mine însumi de dragul soției sau And the soțului. beautiful thing is, as I do that, God fills me again. Marele și frumosul lucru aici este că atunci când fac asta, Dumnezeu mă umple din nou. And so many of our marriage problems and crises are because we're selfish. Așa că multe din problemele noastre adânci ale căsniciilor noastre țin de egoismul nostru. It must be my way, Trebuie să fie felul meu de a fi, my decision, decizia mea, my choice, alegerea mea, my priority. prioritatea mea. I'm the first. Eu sunt cel care decid, eu sunt primul. I'm more important. Eu sunt mai important. My color, my food. Culoarea care o prefer eu, mâncarea care o prefer eu. And the more we say my, or me, the harder it is to do marriage. Cu cât folosesc mai mult eu, al meu, pe mine, cu atât e mai greu să am o căsnicie bună. And this is totally true in the sexual relationship as well. Să știți că asta este foarte adevărat inclusiv în relația intimă, sexuală. When the sexual relationships become selfish, it becomes very painful and destructive. Atunci când relația noastră intimă, sexuală devine egoistă, devine o sursă de durere și de distrugere. But when a husband and wife enter into intimacy with the perspective is how can I bless the other, the sexual relationship blossoms into something very precious and beautiful. Relația intimă crește și se dezvoltă, înflorește ca ceva minunat în momentul în care amândoi partenerii intră în această relație cu mentalitatea cum îl pot binecuvânta pe celălalt. But too often in the sexual relationship in a marriage, it doesn't go well because it's selfishness that controls us. Și de multe ori aici, în zona aceasta intimă, sunt mari probleme pentru că suntem dominați de egoism. Cum anume pot să-l controlez și să-l folosesc pe celălalt. I want what I want. Este ceea ce vreau eu. And I don't really care about the other. Și nu-mi pasă de celălalt. Let me talk about the third part of the unity. Haideți să vorbim de al treilea aspect de acolo din Geneza, capitolul 2, și anume fi un singur trup. For this cause a man shall leave his father and mother and Yes? be united to his wife. De aceea va lăsa omul pe tatăl său și pe mama sa și se va uni.
cu nevasta sa și amândoi se vor face un singur trup. Leaving, uniting, becoming one. Să nu uităm cele 3 fundamente: a te despărți, a fi unit și a deveni una. There we go. Okay? In God's mathematics, 1 plus 1 equals 1. În matematica divină, 1 plus 1 face 1. The oneness not only talks about the sexual union, Unitatea nu se referă doar la aspectul fizic, sexual, but there's also a human union and a spiritual union as well. ci este o unitate pe mai multe planuri. Una umană, una spirituală. God created the body of the man and the woman that when they have sexual union, their bodies become one. Dumnezeu a făcut bărbatul și femeia așa încât atunci când ei au o relație sexuală să se lipească unul de celălalt, să fie una. As the husband enters his wife in sexual intercourse. Atunci când bărbatul și soția se unesc. And God uses the term, they become one. Și Dumnezeu folosește termenul ei vor deveni una. And on the wedding night that takes place. Când în noaptea anunții aceasta se întâmplă, And from that moment on they're one. din acel moment ei sunt una. But they spend the rest of their lives becoming one. Dar ei trăiesc tot restul vieții devenind una. My wife and I have been one for 35 years. Soția mea și cu mine suntem una de 35 de ani. But we're still learning how to become one. Dar încă învățăm cum devenim una. We're still living out the growing oneness in our relationship. Încă învățăm și să creștem unitatea aceasta în relația noastră. And that oneness is something very sacred. Această unitate, această a fi una, este ceva foarte sfânt. The Apostle Paul talks about the profanity of becoming one with a prostitute. Pavel în epistole în Corinteni vorbește despre a te profana atunci când te unești cu o prostituată. Faptul că îți profanezi trupul, templul Duhului Sfânt. The Hebrew language of the Old Testament is a very visual language. Limbajul ebraic al Vechiului Testament are așa o componentă vizuală. And there's a lot of theology woven into the Hebrew language of the Old Testament. E multă teologie în acest limbaj. There are 2 words in the in the Hebrew for sexual intercourse. Sunt 2 cuvinte în ebraică pentru relația sexuală. One word is the word to know. Un cuvânt este cuvântul a cunoaște. In Genesis we read Adam knew Eve. În Geneza ni se spune și Adam a cunoscut-o pe Eva. The Bible's not talking about intellectual knowledge or a conversation they had. It's talking about the sexual intercourse that they had. Biblia nu vorbește despre faptul că au avut o discuție sau că s-au cunoscut la nivel intelectual, ci despre relație sexuală. And in the Old Testament, where it speaks of a husband and wife having sexual intercourse, it uses the word to know. It's the Hebrew word yada. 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 Cuvântul ebraic sună cam așa, yada, și se referă la a cunoaște din perspectiva aceasta a relației sexuale și frecvent îl găsim în Vechiul Testament. When a husband and wife have sexual intercourse, there is an intimate, sacred knowledge of each other that is exchanged. În momentul în care cei doi sunt în relație sexuală, se schimbă între ei o cunoaștere profundă a unuia celuilalt. And it's God's will and purpose that this intimate knowledge of the personhood is shared and experienced by one person only. Și este planul lui Dumnezeu și felul în care El a gândit acest lucru, ca noi să experimentăm această latura personalității celuilalt într-o relație de unicitate, adică cu o persoană doar. In the context of a lifetime commitment. În contextul unui angajament care ține o viață. But where there's sexual intercourse outside of marriage, that intimate knowledge still is exchanged.
Dar atunci când apare relație sexuală în afara contextului căsniciei, acest tip de comunicare, de schimbare, de cunoaștere adâncă personală se întâmplă și acolo. And this is what makes adultery so deeply painful. Asta e ce face adulterul atât de grav, care rănește așa de adânc. Because something at the very core of who we are is cheaply given away to somebody else. Pentru că în mod dăm foarte ieftin ceva foarte profund și adânc a ceea ce suntem. When a man and a woman have sexual intercourse, outside of marriage, their relationship is never the same. Când un bărbat și o femeie au relație sexuală în afara căsniciei, relația dintre ei nu va mai fi niciodată aceeași. Because this intimate reality has been exchanged with each other. Pentru că această realitate intimă s-a interschimbat. And those of you who had sexual relationships before marriage with somebody else, if you analyze that, you know it's true. Și cei dintre voi care ați trecut în această experiență a relațiilor sexuale în afara căsătoriei sau înaintea căsătoriei, știți că acest lucru e adevărat. And I've talked to many people who have had sexual relationships before marriage and the sex has destroyed the relationship because it could not handle what was exchanged. Și am vorbit cu oameni care au avut cu mulți oameni care au avut acest tip de experiență a relației sexuale în afara căsătoriei și au spus că chiar faptul că au intrat în relația aceasta sexuală le-a distrus relația reală cu omul respectiv pentru că nu a fost contextul în care să folosească această schimbare de cunoaștere a celuilalt. The secular world that you and I live with has minimized what sexual intercourse is. Știți, în lumea în care trăim secularizată, a minimalizat semnificația și valoarea actului sexual. They look at it only as pleasure, as only one body touching another. Se privește în contextul doar pur al plăcerii, în care un trup se bucură de celălalt trup. They look at it as like plumbing, one pipe going into another. Da, e o chestie văzută aproape mecanic, da, aproape ca la instalații, știți? Nu vreau să intru în detalii. Okay. But God says it's so much more than that. Ce spune Dumnezeu e că aici avem mult mai mult decât mecanică. It's so much more than just shaking hands. E mult mai mult decât atingere de trupuri, ați da mâna, de exemplu. Or two bodies touching in a hug. Sau o îmbrățișare caldă. Because this knowledge is given to another. Pentru că e mai profundă, e această cunoaștere care se schimbă. And it changes the relationship forever. Și acest act schimbă relația, schimbă natura relației pentru totdeauna. And it's God's will that the husband and wife experience this knowledge exclusively with each other. Și este voia lui Dumnezeu ca această cunoaștere care se schimbă între soț și soție să aibă loc în contextul căsniciei și doar în contextul căsniciei. It's a gift. E un dar. It's a treasure. E o bogăție. It's something very sacred. E o comoară sfântă. But it's interesting that when the Bible talks about sexual intercourse outside of marriage, God uses another word. Interesant, când se vorbește despre relația sexuală în afara căsniciei, se folosește în ebraică un alt cuvânt. It's the word to lay with, to lie with. Cuvântul ar fi s-a culcat cu. Not a spiritual word. Nu e un cuvânt spiritual, a very mechanical word. ci unul mecanic. David lay with Bathsheba. David s-a culcat cu Batșeba. It was an adulterous relationship. O relație adulteră. And so God uses very mechanical terms to describe that. Și Dumnezeu folosește în Vechiul Testament un termen foarte mecanic să descrie acea relație. I think you know that in the Old Testament God prohibits sex with animals. Știți că în Vechiul Testament se spune Dumnezeu interzice relațiile sexuale cu animale.
And there's very explicit language God uses about people not having sex with animals. Un limbaj foarte explicit care e folosit legat de acest fenomen. And when the Bible talks about not having sex with animals, it uses the same word, to lay with. Și când se vorbește despre acest fapt de zoofilie, da? Se folosește exact același termen ca cel pe care l-am menționat cu Batșeba, adică a te culca cu. Do not lay with a goat or do not lay with a sheep. Nu te culca cu o oaie, cu o capră. So from God's perspective, if I am going to commit adultery with a woman, it's no different than if I am having sex with an animal. The same word is used. Faptul că se folosește același cuvânt, mecanic, cumva se pune o egalitate între adulter și zoofilie. But having sexual intercourse with my wife, this other word is used, to lay, to know. Dar în contextul căsniciei se folosește un alt cuvânt, pentru că e altă semnificație. And it's God's intention and His purpose that this precious knowledge within marriage should grow. Este planul lui Dumnezeu, intenția lui, ca această cunoaștere, această relație să se dezvolte și să crească în cadrul căsniciei. Not only through the sexual relationship, dar nu numai prin relație sexuală, but through the love that is given to each other. Prin dragostea care învățăm să o dăm unuia celuilalt. I don't have time today to do a full talk on the sexual relationship. Nu am timp astăzi să vorbesc pe larg despre relația intimă sexuală. But I'd like to make just two statements. Vreau să fac două afirmații. To those of you who are wives, pentru soții, to the wives, a very important word for your sexual relationship with your husband is desire. Pentru soții, un cuvânt foarte important pentru voi în relația sexuală este dorința. There is a deep need within your husband to know that you desire him. Este o nevoie adâncă a soțului tău să știe că îl dorești. As husbands, we want to know that we are desired by our wives. Noi bărbații, soții, avem nevoie să știm că suntem doriți de soțiile noastre. And husbands, a very important word to you for your wife is gentle. I need help to translate that. Gentle? Iar pentru soți, cuvântul fundamental în relația sexuală este It's one of the fruit of the Spirit. sorry. Tandrețe, cel mai bun. I wanted to tandrețe. Tandrețe, da? E tandrețe. Okay. A wife needs her husband to be very tender and gentle with her. Soția are nevoie ca soțul să o trateze cu sensibilitate, cu tandrețe. In the act of sexual intercourse, a wife most of the time is in a very vulnerable position. În relația sexuală, soția este de cele mai multe ori într-o postură de vulnerabilitate. As she opens herself up to her husband, atunci când se deschide pentru soțul ei, as she makes herself vulnerable to her husband, se face vulnerabilă în fața lui. And a wife needs to understand that she's safe. Iar în acel moment ea are nevoie să știe că este în siguranță. And that she's secure in her husband's love. Că este în siguranță în dragostea soțului ei. And while I'm generalizing in all of this, gentleness is a very, very important quality of a husband to display to his wife. Chiar dacă generalizez în acest moment, trebuie să înțelegeți foarte bine, este o calitate fundamentală pe care trebuie să o arătați în relația cu soția voastră. Next year I'll do the 1 hour version. Anul viitor voi face o dezbatere mai lungă, o oră. But let me come back to the sacredness of the sexual relationship between a husband and a wife. Haideți să revenim însă la aspectul de sacru al relației sexuale între soț și soție. And I would say the sacredness comes out of the oneness.
De ce este sacră această relație? Pentru că ea vine din ideea aceasta a unității, a fi unul. God says I am one with my wife, but I'm not one with my children. A unicității. Domnul ne spune că sunt una cu soția mea, dar nu spune că sunt una cu copiii mei. Only in the marriage relationship does God call us one. Numai în relația de căsnicie se folosește această relație de ei sunt una. It's unique, it's special, it's sacred. E unic, e special, e sacru. Now God does not call too many things sacred. Să știți că Dumnezeu nu folosește, nu numește prea multe lucruri ca fiind sacre. Scripture is sacred. Scriptura este sfântă, este sacră. The image of God within us is sacred. Imaginea lui Dumnezeu în noi este sacră. Marriage is sacred. Căsnicia este sacră. And when we understand that, we have a God-given responsibility to protect the sacredness of our marriage. Când înțelegem acest lucru, avem o responsabilitate dată de Dumnezeu de a proteja, da, sfințenia căsniciei noastre. Because there are many forces in this world that want to profane the sacredness of your marriage. Pentru că sunt multe forțe în jurul nostru care intenționează să profaneze sfințenia, da, căsniciei. So I have what I call a sacred shield that has been built around my wife and me. Știți, avem ceea ce eu numesc o pavăză sfântă, da? Un scut sfânt care ne protejează pe mine și pe soția mea. It's invisible. E invizibil, But it's stronger than concrete or steel. dar e mai puternic decât betonul armat. And no other woman gets inside of that sacred shield. Nu intră nicio altă femeie în cercul acesta. Or no other man comes inside that sacred Nici un alt shield. bărbat nu intră în cercul acesta. Now maybe, men, your mother comes in once a year. Poate, bărbaților, mama voastră intră în cercul ăla o dată pe an. And maybe the father comes in once a year for the wife. Poate o dată pe an intră acolo tatăl tău. On a birthday or special day. Da? Așa, în zilele voastre speciale, de ziua voastră de naștere. But that's it. Da, atât. There is a uniqueness about my relationship with my wife that I have. Este ceva care ține de unicitatea relației între soț și soție pe care o avem. Now what do I mean by that? Ce înțeleg prin asta? Many things. Multe. There are deep things within me that I don't talk about with other women except for my wife. Sunt lucruri adânci din mine despre care nu vorbesc cu alte femei, doar cu soția mea. Or friends that are men. Sau cu prieteni de-ai mei, dar bărbați. Vulnerabilities or weaknesses. Slăbiciuni, vulnerabilități. The deep things of the soul. Lucruri adânci ale sufletului. I do not share with another woman outside of my wife. Nu le împărtășesc cu altă femeie în afară de soția mea. Because it opens my life up to another woman. Pentru că am deschide viața către altă femeie And puts me in a vulnerable position to that other woman. mă pune într-o postură de vulnerabilitate față de ea, de acea femeie. I can share with my friends that are men, but not with another woman. Pot să împărtășesc lucruri adânci ale mele ca individ cu alți prieteni bărbați, dar nu cu alte femei. It means that I don't go to places alone with another woman who's not my wife. Un alt lucru, nu mă duc în locul unde să fiu singur cu o altă femeie decât cu soția mea. Now, sometimes our jobs or careers demand that. Știți, sunt situații în care joburile noastre ne cer să fim în anumite situații de genul ăsta, să fim singuri cu o altă femeie, dar care nu e soția noastră. We have to have a business lunch with a woman or a man. Trebuie să ieșim la un prânz de afaceri cu o altă femeie sau cu un alt bărbat.
But if my employer demands that I take a woman out to lunch because of business, I need to make very sure that my sacred shield is up very strongly. Dacă, de exemplu, angajatorul meu îmi cere să ies la o masă de afaceri cu o altă femeie, trebuie să fiu foarte atent ca cercul acela de intimitate care este doar cu mine și soția mea să fie foarte bine pus la punct. And the conversation stays on business. Conversația acolo rămâne strict în zona business-ului. Or the weather. Sau vremea. Maybe football. Fotbal. But not on my personal life. Dar nu eu ca individ, ca viață personală. Most people don't wake up on a Tuesday morning and say, I'm going to cheat on my wife. Cei mai mulți oameni nu se trezesc într-o joi dimineața și spun, astăzi îmi înșel soția. But we all know many people cheat on their wife or their husband. Dar știm mulți oameni care și-au înșelat soția sau bărbatul. So how does this happen? Cum s-a întâmplat asta? Well, in America we have a special day for secretaries. Yes? Yes. În America avem o zi specială pentru secretare. It was started by the company that makes the cards so they could sell more cards. It's true. What cards? Cards. Payment cards? Paper cards. Like birthday cards? Birthday cards. Secretary cards. Okay. Deci e o invenție a firmelor care fac tot felul de vederi, de felicitări, de nu știu ce, și pentru secretare, ca să mai vândă mai multe secretare. In fact, in America, it's 10 more days, it's Secretary Day. In 10 days, at the end of April, it's Secretary Day. Yes? Yes. La sfârșitul lui aprilie e ziua secretarelor în America. And so many people take their secretaries to lunch to thank them for a good job. Așa că mulți oameni le scot pe secretarele lor la un lunch, da, la un prânz, ca să le mulțumească pentru că au făcut un job bun. So I take my secretary to lunch to thank her for being a good secretary. Deci și eu fac asta. Îmi iau secretara și o duc, îi dau un prânz bun, să-i mulțumesc că este o secretară bună. It's just the two of us. Doar noi doi. Now, the night before, my wife and I had a bad fight. Știi? Cu o seară în urmă, soția mea și cu mine tocmai ne-am certat zdravă. And it's a similar fight we've had for many years. Aceeași ceartă care o avem de ani buni de zile. And there's still some pain inside of me. Și încă mă răscolește durerea înăuntru. So my secretary and I, we're talking about the job, we're talking about sports. Așa că ieșind la masă cu secretara mea, încep și vorbim despre job, despre sport. And she says to me, how are you doing? Și ea mă întreabă, și cum îți mai merge? And I say to her, well, not real good today. Știi, nu prea bine astăzi. Last night, my wife and I had a terrible fight. Seara trecută, soția și mea și cu mine ne-am certat crunt. And I'll probably go home and have to make dinner myself. Și probabil în seara asta mă duc și gătesc singur pentru cină. And she goes, really, what was the fight about? Și ea probabil continuă și spune, bun, dar despre ce v-ați certat? And I tell her. Ce-i spun? And she begins to have a lot of sympathy for me. Și ea începe să arată simpatie pentru mine. And she says some things to me that I've longed to have my wife say for years, but I've never heard. Și ea începe să-mi spună lucruri care le aștept de ani de zile să mi le spună soția mea și care nu mi le spune. And it's a side that I've never seen in my secretary. E o latură pe care n-am văzut-o niciodată la secretara mea. She understands me like my wife does not. Mă înțelege mai bine decât nevasta mea. And inside it feels so good. Și asta e așa, se simte așa de bine pe dinăuntru. And so we talk about the problem and she's very understanding and very sympathetic. Și noi vorbim despre problema care o am eu și e atât de empatică, atât de sensibilă cu problema asta. And then she shares a problem she was having with her husband. Și numai mult și îmi spune și ea problema care o are ea cu soțul ei. And I respond with some very sympathetic words to her as well. Și atunci sunt eu cel empatic și îi răspund și sunt atent și sensibil. And we leave lunch and something's there inside me that feels good. Am terminat prânzul și ceva acolo înăuntru se simte foarte cald și bine.
She's touched something inside of me that my wife has not touched for years. Ea a atins o fibră în mine care n-a fost atinsă de ani de zile de soția mea. So we go back to work. Ne apucăm de treabă, mergem la servici. But I began to think about the words my secretary said to me. Dar cuvintele care le-a spus ea încep să aducă roade în mine. And I want to have a similar conversation again. Și mi-ar place să mai am din nou o asemenea conversație So cu I ea. began to think, when can I talk to her alone again? Și încep să mă gândesc, când am mai putea noi doi să avem așa o discuție, noi doi doar. Oh, so about 3 months later, we're working late. Așa că peste 3 luni lucrăm până seara târziu, Busy day. zi plină. So I said, let's go out and get something to eat together. Așa că îi spun, dacă tot s-a făcut așa târziu, hai să ieșim să mâncăm ceva It's împreună. an innocent thing. Lucru absolut inocent. So we go out to have dinner. Ieșim și mâncăm împreună. And so we began to talk. Și începem iară să vorbim. And I bring up the problem I had with my wife. Și din nou aduc problema care am avut-o cu soția mea. And she starts giving me sympathetic words again. Și ea din nou îmi dă răspunsuri mângâietoare. And I give her sympathetic words. Și astfel fac și eu cu ea. And we begin to smile at each other in a way we've never smiled before. Începem să ne zâmbim într-un fel în care nu ne-am zâmbit până acum. And we go back to work. Și ne întoarcem înapoi la servici. And then a couple of months later, I find another reason to go to lunch with my secretary. Și nu trec câteva luni și iar găsesc un motiv bun să ieșim împreună. And this la time masă. I find a table more in the corner where it's secluded. Pot găsesc de data asta un separeu. And during the conversation, I reach out and I just touch her finger. Și în timpul conversației așa, nu fac gestul, nu știu, dar măcar îi ating vârful degetelor. And unlike Lorenzo, she doesn't move her hand. Și ea e mai puțin retrasă. Da. And something happens inside when I touch her fingers. Se întâmplă ceva în interiorul meu când îi ating degetele. And then she takes her hand and she puts it over my hand. Și atunci ea mânuța și mi-o pune pe a mea. You know, touching fingers can be very sexual. Dar știți, această atingere care pare nevinovată poate să fie foarte sexuală. Yeah, it's true. Da? Yeah. And then I tell her that I have feelings. Și apoi îi spun că am sentimente. And then she exchanges that she has feelings. Și apoi ea îmi spune că are și ea sentimente. And then we go back to work. Și apoi ne întoarcem iară la servici. But I continue to look at ways that I can be alone. And at some point, I touch her hand. At some point, we kiss. And then at some point, we make the decision to go to a room in a hotel together. Așa că lucrurile devin progresive. Și încep să o țin de mână, încep să o sărut. Și nu-i mult până când ajungem într-o cameră de hotel singuri. This all happens by little step, by little step, by little step. Lucrurile s-au întâmplat cu pași mărunți, încet, încet, treptat. Now back on Secretary's Day when I took her to lunch because I had to take her to lunch, I wasn't thinking to be unfaithful to my wife. Știți, când am ieșit împreună să mâncăm de ziua secretarei, nu aveam în minte că vreau să înșel soția. Never entered my mind. Nu era nicio intenție. But my problem wasn't when I went to bed with her. Problema mea nu a fost atunci când ne-am culcat împreună. My problem was when I let the sacred shield down and I shared the intimate hurt in my life with her. Problema mea a început și esența problemei a fost în momentul în care mi-am lăsat scutul acesta sfânt jos, de protecție jos, și am început să împărtășesc problema mea intimă cu ea. The majority of adultery takes place with people who are very close friends. Cele mai multe relații de adulter au loc cu persoanele care sunt în relații de prietenie bună. People who work together. Sau de apropiere, de genul lucrează împreună. People who live next to each other. Care locuiesc în apropiere. In our church, a number of times there's been adultery with the husband's best friend or the wife's best friend. În biserica noastră s-au întâmplat
evenimente de adulter cu soția celui mai bun prieten sau cu soțul celei mai bune prietene. Because a lot of time was spent together. Pentru că oamenii aceștia petreceau mult timp împreună. Which nothing is wrong except the sacred shield came down. Nu e nimic rău în a petrece timp împreună, cu excepția când acest perete sfânt, cum îi spunem, scut sfânt, este lăsat jos. And conversations began that never should have taken place. Și încep conversații care n-ar fi trebuit să aibă loc niciodată. And so the sacred shield means that there are certain things I do not talk about of intimacy with another woman. Așa că să sumarizăm, acest scut sfânt înseamnă sunt lucruri adânci ale mele care nu le discut cu nicio altă femeie. Unless it would be a professional counselor or a medical doctor. Bun, poate să fie excepții un consilier profesionist sau un doctor. And we're out of time. Really? Yeah, we're out of time. E momentul să ne oprim? Nu știu care e programul exact, deci dânsul spune că este. 1:30. It says 12:30. It's clear? 12:30. Ok, dacă se spun când să terminăm, la 1 să ne oprim sau la cât? 5 to 1 we should stop. So we have 25 minutes. Grace. Asta e har. Grace. Okay. You can take or you, Yeah. maybe people want to ask questions. Yeah, let me just finish up quickly. Yes. Va finaliza rapid și după aia întrebăm. The sacred shield also means that I do not touch another woman in most ways. Un alt lucru care înseamnă acest zid sfânt, acest scut sfânt, e că nu ating alte femei aproape niciun fel. Now, in the Christian church, we hug. Știți, în biserica creștină noi ne mai îmbrățișăm. You know, we hug. But when a man hugs a woman, it needs to be a very careful hug. Dar știți, când un bărbat îmbrățișează o femeie, trebuie să fie o îmbrățișare cu atenție, cu discreție. Sometimes in our church, we have the sisters will come and say that a certain man is giving bad hugs. Știi, câteodată se întâmplă în biserică să vină surorile să spună e un bărbat care ne îmbrățișează cam nepotrivit. He's not hugging because he cares to greet the sister. He's hugging because of what he can feel in his chest. Știți, nu îmbrățișează pentru faptul că le iubește pe surori, ci pentru ce simte pe pieptul lui. Yeah. That's an ungodly hug. Asta e un lucru neevlavios. And we need to be very careful about that. Știți? Trebuie să fim foarte atenți cu lucrurile astea. And so there are touches that there are places on my body that another woman should never touch. There are places on a body that I should never touch with another woman. Deci această limită ține de zone din trupul femeilor pe care eu n-ar trebui să le ating și la fel pe care ele n-ar trebui să le atingă la trupul meu. There are parts of my body that should never be seen by another woman. Sau părți din trupul meu care nu trebuie văzute de alte femei. The sacred shield needs to be built solidly and for the rest of my life fortified that no other woman comes inside and violates that. E un perimetru care îl definesc și unde nu are acces nimenea și care este valabil o viață întreagă. And my life and my body are the exclusive rights to my spouse. Pentru că e perimetrul în care are drepturi exclusive doar soția mea sau soțul meu. And her body and her life are the exclusive rights to me. Și reciproc. And when I use the word rights, I'm not talking about power, but we're talking about love. Când vorbesc de drepturi exclusive, nu mă refer la putere, la coerciție, ci la dragoste. And we're talking about holiness. La sfințenie. Sacredness. Da? Sacrul. Yeah. Of what God has created. A ceea ce Dumnezeu a creat.